Menționat pentru prima dată cu numele latinesc Varadinum la 1113, astăzi Oradea este cel mai important oraș din regiunea istorică crișeană și unul dintre cele mai frumoase orașe din România. În acest videoclip, Roces Travel vă va prezenta 20 de obiective turistice din Oradea. Biserica cu lună. Biserica cu lună a fost construită între anii 1784-1790. A fost denumit astfel datorită unui mecanism unic în Europa, aflat pe turla bisericii, care are menirea de a pune în mișcare o sferă cu diametrul de 1 metru, de forma lunii, vopsită jumătate în negru, jumătate în auriu. Această sferă se deplasează după mișcarea de rotație a lunii în jurul Pământului și arată prin rotirea sa toate fazele lunii. Biserica Sfântul Ladislau este unul dintre cele mai vechi edificii ecleziastice ale orașului. Lucrările de construcție au început în jurul anului 1720, iar în biserică se găsește cel mai vechi altar din Oradea, care se află în uz din 1730 până în prezent. Palatul Vulturul Negru a fost construit între 1907 și 1908 de către arhitecții orădeni Marcel Comor și Deșoi Iacob în stil secesion. Este cea mai importantă clădire a stilului său din Oradea. Șirul Canonicilor este un monument de arhitectură barocă compus din 57 de arcade care constituie un coridor lung de peste 250 de metri, unind 10 clădiri. Acesta a fost construit în perioada 1758-1875. Cetatea Oradei este una dintre puținele cetăți bastionare din România. A fost și este emblema orașului Oradea și punctul central al evenimentelor culturale. Prima construcție a fost ridicată inițial la sfârșitul secolului al XI-lea, pe o insulă situată între brațele Crișului Repede și Peța, o zonă mlăștinoasă și împădurită. Palatul Moscoviț este unul dintre cele mai frumoase exemple ale stilului secesion, construit în anul 1905. Motivul central al clădirii este un cap de femeie ce iese dintr-un hățiș de frunze, flori și ramuri. Catedrala Romano-Catolică. Catedrala actuală a fost construită între 1752 și 1780. Altarul principal este din marmure de Carrara, sculptat de maestrul italian Triscornia după planurile artistului Stefan Todt, în stilul neorenascentist. Palatul primăriei a fost înălțat între anii 1902 și 1903 după planurile arhitectului Kalman Rimanokshi. Un element deosebit îl constituie asimetria în plan al construcției, clădirea îmbinând stilul eclectic și renascentist. Clădirea este prevăzută în partea dinspre Crișul Repede cu un turn cu ceas înalt de 50 de metri. Biserica Sfântul Nicolae. Construcția bisericii a început în anul 1800. Acoperișul baroc al turnului a fost terminat în 1803 și a ars de 2 ori în 1836 și în 1907. Actuala formă a turnului a fost concepută de Giovanni Gvai și a fost executată între anii 1910 și 1912. Palatul Episcopal Romano-Catolic. La 23 mai 1762 s-a pus piatra de temelie a Palatului Baroc, destinat a fi sediu al Episcopiei Romano-Catolice de Oradea. Din 1971 până în 2006, Palatul Baroc a găzduit Muzeul Țării Crișurilor. Palatul Episcopal Greco-Catolic este un monument de arhitectură construit între anii 1903-1905 în stil eclectic. Întregul frontispiciu este asimetric și foarte variat, elementele neogotice dominând vizual edificiul. Palatul Apollo a fost construit între anii 1912 și 1914. Fațada principală, spre strada Republicii, este bogat decorată și puternic ritmată prin retrageri succesive, prin bovindouri puțin reliefate, prin logii și balcoane.
Palatul de Justiție este un alt reprezentant al stilului eclectic construit în anul 1898 pe amplasamentul fostului Palat Fremont. Clădirea impozantă se dezvoltă pe 3 nivele, având 2 curți interioare. Clădirea teatrului, denumit pe atunci Teatrul Orășenesc din Oradea, a fost construit în perioada 21 iulie 1899 - 1 octombrie 1900. Primul spectacol în teatru a avut loc la 15 octombrie 1900 în limba maghiară. În 9 și 10 octombrie 1927 se inaugurează prima stagiune românească pe scena orădeană cu reprezentațiile Teatrului Național din Cluj, al cărui director era poetul și dramaturgul Victor Efrimiu. Casa Poinar. Această clădire reprezentativă cu etaje a fost ridicată la începutul secolului al XX-lea, în locul unei case vechi, proprietatea familiei Ioan Poinar. Clădirea se află la intersecția pieței Regele Ferdinand I cu strada Grigorescu și este unul dintre palatele construite în stil secesion la începutul secolului 20. Magazinul de sticlărie a fost construit între anii 1906 și 1910. Întreaga fațadă a clădirii cu 2 nivele este decorată cu motive populare și florale. Partea superioară a etajului se termină în semicercuri, iar în mijloc există un timpan trilobat cu o fereastră în mijloc în formă de inimă rotunjită. Casa Duș a fost un magazin de sticlărie, porțelanuri și lămpi construit pe fosta stradă Zalacaros. Mănăstirea Ursulinelor. Mănăstirea se află în cartierul Olosig. Biserica mănăstirii poartă hramul Sfânta Ana. Inițial a avut o clopotniță din lemn. Clădirile mănăstirii au fost ridicate spre nord între anii 1772 și 1774 în stil baroc. În 1858 au fost extinse anexele, iar fațadele au căpătat forma neogotică pe care o au în prezent. Casa Darvas la Roche este un important monument de arhitectură pe strada Iosif Vulcan, proiectată de legendarii frați Iosef și Vago Laszlo, datând de la începutul secolului al XX-lea. Clădirea bazarului. Construcția bazarului a început odată cu cea a teatrului în 1899. Aici a funcționat primul cinematograf, Teatrul Edison, care avea aranjate foturile în anfiteatru și un bufet englezesc. Acum, după mai bine de 100 de ani, situația pare puțin schimbată. Această clădire adăpostește magazine, restaurantul Irish Pub, iar în pasajul dintre piața teatrului de strada Republicii sunt vânzătorii de cărți. Acesta este un lăcaș de cult evreiesc localizat pe strada Independenței. Ea a fost construită în perioada 1877-1878 în stil neomaur.